Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună tort cu caramel, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru sosul de caramel vom avea nevoie de 80 de grame de unt, 350 de ml de frișcă naturală neîndulcită la Dorna, 250 de grame de zahăr și puțină sare. Pentru sirop și cremă vom avea nevoie de 350 de ml de apă, 1 litru de frișcă neîndulcită la Dorna și 60 de grame de zahăr. Și bineînțeles, vom avea nevoie și de un blat de vanilie. Pentru început ne vom ocupa de sosul de caramel, așa că voi măsura pentru început frișca neîndulcită la Dorna și am nevoie de 350 de ml. Apoi vom pune zahărul într-o cratiță și vom aștepta să se caramelizeze, adică să se ardă. Când zahărul s-a caramelizat, adăugăm smântâna pentru frișcă și amestecăm foarte bine. Adăugăm și untul, care are 80% grăsime, sarea pentru a echilibra puțin aromele și mai fierbem caramelul pentru aproximativ 2-3 minute la foc mediu. Sosul de caramel este gata, așa că îl pot lua de pe foc și voi lăsa să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Pentru siropul de caramel vom pune din nou zahărul la caramelizat, cele 60 de grame, și vom aștepta să se ardă și să aibă o culoare ușor închisă. Când caramelul are această culoare, putem adăuga apa rece, amestecăm, așteptăm ca tot zahărul să se topească, la mine s-a topit deja, așa că pot lua siropul de pe foc și voi aștepta ca și el să ajungă la temperatura camerei. Când sosul de caramel s-a răcit la temperatura camerei, putem să batem frișca neîndulcită de la Dorna, așa că o pun în bolul unui mixer. Avem grijă să nu o batem excesiv pentru că se poate tăia, fiind frișcă naturală făcută din smântâna laptelui de vacă. Frișca este foarte rece și trebuie să o ținem la frigider pentru cel puțin 12 ore înainte de a o bate. Pe lângă varianta de frișcă neîndulcită la 1 litru, găsiți în comerț și frișcă neîndulcită la 200 de ml. Batem frișca la viteză mare până când va fi bătută pe jumătate. După ce am bătut pe jumătate frișca, putem adăuga sosul de caramel. Al meu s-a întărit foarte bine, l-am lăsat câteva ore la frigider, nu îl puneți cald pentru că se va topi frișca. Continuăm să batem frișca până când aceasta se va întări foarte bine. Crema de caramel este gata, cam așa va trebui să arate, foarte bine bătută și foarte aerată. Pentru a monta tortul, am tăiat blatul de vanilie în 4 secțiuni egale, am pus o secțiune de blat pe un platou și am pus și inelul tăvii în care am copt blatul. Rețeta blatului o găsiți pe site-ul jamilacuisine.ro sau pe canalul meu de YouTube, Jamila Cuisine. Voi începe prin a siropa blatul. Siropul este la temperatura camerei. Puneți cât sirop doriți, mai mult sau mai puțin, dar nu exagerați. Voi adăuga acum din crema de caramel, pe care o întind foarte bine cu o spatulă. Voi pune următoarea secțiune de blat, însiropez, pun din crema de caramel și voi proceda în același fel și cu celelalte două bucăți de blat. Voi însiropa și ultima secțiune de blat și o voi pune și pe ea cu partea însiropată în jos. Voi păstra restul de cremă la frigider și o voi folosi la final pentru a decora tortul pe margini și pe deasupra. Voi pune acum și tortul la frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte.
Tortul a stat peste noapte la frigider, așa că s-a întărit, am scos și inelul tăvii, iar acum îl voi îmbrăca în crema care ne-a rămas. Îl puteți apoi decora după cum doriți. După ce am îmbrăcat tortul în cremă, îl vom decora și deasupra. În mijloc voi pune câteva căpșuni, iar de jur împrejur voi pune câte un bănuț de ciocolată. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de tort cu caramel, arată absolut minunat, straturile se văd foarte frumos, este perfect însiropat, iar crema este fermă și foarte gustoasă. Sper din suflet să vă placă și vouă acest tort, este tortul meu preferat și sper să vă bucurați de el împreună cu cei dragi. La revedere!